conectează pe Silvia și spune-ne cum o percepi. 1040. Așa. Vreau să știu dacă ți-a dat acceptul. Nu, încă mi-arată, dar mi-arată de când ai început să numeri. Așa. Am ajuns la un castel în Marea Britanie. 1045. 1045, așa. 1045. Un castel cu foarte multe curtezane din astea, îmbrăcate în rochii din astea, așa, cu ruj roșu, cu negru pe la foarte cochete. Ai zice că sunt ale noastre din zilele astea decât îmbrăcate în rochii din alea pompoase, cu umbreluțe din astea așa, se plimbă. Faza e că ea provine dintr-o familie bogată, dar săracă totodată. Cum vine chestia asta, atunci când m-ai pus să fac protecția, așteptam răspunsul. Ceva de genul, da, familia ei a fost foarte bogată, dar ceva de genul au investit în ceva și au sărăcit, iar acum ei sunt, ea cu familia ei, sunt la stadiul acela în care își maschează sărăcia. Adică și caută să-și refacă... Au falimentat de curând și încă mai au rochii, încă își mai permite puțin să țină, să ascundă chestiile astea, la care mama ei vine cu ideea genială să devină curtezană. Să facă și pile, dar totodată să-și refacă și financiarul. Corect. Și în felul acesta o văd că vine pe la, dar nu doar în castelul ăsta, ea se duce pe la diferite castele, se preface că vizitează, dar de fapt ea vrea să atragă clienți. Reușește să-și facă câțiva clienți în vârstă destul de bogați, dar începe să-i placă chestia asta. Și văzând că se scot atâția bani din chestiile astea, percep că se duce prin diferite sate și plătește, percep teancuri de bani și galbeni de aur care li se dă la familii pentru fetele trecute de 15 ani. Și astfel încât le ia și le vinde virginătatea pe sume colosale. Și totodată, trecând, avansând, percep că își cumpără, cum ar veni, un castel al ei și asta face acolo, bordel. Iar fetele sunt ținute până când ori pățesc ceva, ori se îmbolnăvesc, ori își pierd frumusețea. Și când își pierd frumusețea, fetele sunt date afară pe străzi, fără absolut nimic. Vezi în special ce a făcut ea, ce s-a întâmplat cu ea, că bănuiesc că de acolo îi se trage starea de astăzi, ce emoții a creat și care a fost cauza. Avariție. Și starea de sănătate? Ce a acumulat ea acolo? Ce nemulțumiri? Ce suferințe? Ce situații? A făcut ceva rău cuiva? A făcut, vezi, caută cauza. Nu mai explică-mi o dată ca să știu ce să caut. Cauza pentru care se află acum în starea de sănătate precară. Ce tip de emoție a acumulat și în ce situație a făcut rău cuiva, i s-a întâmplat ei ceva rău, ce emoție a acumulat, oriunde ar fi ascunse. Tot ce a făcut acolo este făcut de ea și de părinții ei. Adică practic ea a fost capul la tot ce s-a întâmplat. Ea personal racola fetele respective. Ea personal le zgornea din castelul respectiv când nu mai puteau să producă. Ok, și toate suferințele astea le-a colectat, se pare, da? În viața actuală, de-a lungul timpului. Dar... și nu numai. Lună de lună. Viață după viață le-a dus. Bun, dar deci de acolo îi se trage, da, dar culmea e că viață după viață, ceva de genul, n-am mai putut să se ridice la standardul ăla de bogăție. Și e ca și când a stat și s-a concentrat atât de mult pe avaritatea și pe lăcomia și pe dorința de faimă care a avut-o atunci, încât și-a pierdut, cum ar veni, capul din neuroni. Corect. Da. S-a frământat atât de mult încât și-a diminuat
Da, capacitatea. Și iată că a venit cu această lipsă în viață, până în viața actuală, când deja este destul de grav, nu? A venit și Afectată. cu lipsă, dar a venit și cu entități în ea și pe ea. Da. Pentru că a stat tot timpul în vibrația scăzută, în invidie, în chestiile astea de spionaj, mi-arată ca o vulpe care abia aștepta să sară, dar cum să spun, de fiecare dată când sărea nu prindea nimic, știi? Iar chestia asta Stătea la pândă și nu reușea să obțină nimic și atunci să supăra și să Corect. consuma. Câte vieți sunt până acum? 18. Deci în toate astea 18 vieți a dus suferințele astea. S-a mai diminuat din ele sau a mai acumulat din ele? N-aș zice că s-a diminuat, nici n-aș zice că s-a acumulat, aș zice mai degrabă la cum văd aici că e ceva de genul. Astea 18 vieți a cam dus sărăcia aia care au dus-o fetele alea de acolo, așa mi-arată, iar de acum încolo ar trebui deci din viața asta încolo ar trebui și ea să producă pentru alții și ea să fie dată afară din casă de alții și ei să ia banii și ea să primească bătăi crunte, adică ar trebui să se întoarcă karma fetelor respective, știi? Da, continuă să plătească pentru ce a făcut, adică a ajuns la stadiul la care acum începe cu partea financiară, înțeleg. Asta da, și totodată i-am perceput asta, cum îi spune, emisfera stângă neagră, adică ea pe emoțional e neagră. Dar energia sufletului are? Aș zice 7%. De spirit ce să te mai întreb, că bănuiesc că n-a rezistat pe acolo. Nu, spiritul e cel care rezistă. A rezistat? Nu. Da, spiritul e cel care rezistă, nu partea subliminală. Și o susține în locul sufletului, a? Corect. Adică, în mod normal, dacă n-ai ști acum, dacă n-ai ști unde să te uiți, ai zice perfect că este o clonă. Și nu o clonă biologică, să ne înțelegem, atât de neagră și de interferată este. Adică în momentul de față îi percep 4 demoni în mentalul ei care stă și efectiv râd și de noi și de ea. Hai să ne întâlnim. Da, în emisfera care ai zis stânga? În mental. Emisfera stângă e neagră. Stânga. Acolo am simțit ciupitură când vorbeai de emisferă. Bun, să ne întărim și noi protecția, Amalia. Și am înțeles ce a fost de înțeles. Acum mergem direct să ardem contractele ca să scăpăm de ei, da? Cred că ca să ardem contractele trebuie mai întâi să scăpăm de ăștia, că oricum e în camera de lucru cu noi. Adică nu stă afară, sunt în ea și pe ea. Și n-aveam cum să-i ținem afară, da. Bun, păi ăștia n-au contracte cu ea? Nu. Îți veniți pe dorința aia de avaritate și de lăcomie, pe dorința aia de... Îi hrănea automat. Corect. Bun, am înțeles. Hai să spunem că acționăm în numele Silviei și Silvia își dorește să le interzică să mai locuiască în câmpurile ei, în corpurile ei și... Nu. Acționăm în numele spiritului ei. Da. Nu e fizicul, e... Nici sufletul, nici fizicul, nu avem ce face. Bun. Faza e că spiritul, cum să spun, ca să poată să-i susțină fizicul și ce vedem noi acum în energetic, asta înseamnă că a coborât foarte, foarte mult în densitate. El e aproape în densitatea noastră. Păi, de-aia n-are putere, de-aia nu poate să facă absolut nimic. Și este și nimic. epuizat și da. Corect, iar spiritul Elenei a acționat în numele lor. Erau părinții, aceiași părinți de acolo? Nu. Nu. Bun. Nu. Hai atunci.
să acționăm în numele spiritului Silviei și a mamei ei, desigur, pentru a le interzice, a elimina în primul rând, a-i smulge de acolo, să... Păi, măi, Amalia, nu putem să mergem cu ea în sursă? Că avem toate motivele din lume. Să o ducem și ăștia ies automat că urcăm frecvența și așa și o deconectăm de tot și toate. Nu mai muncești nici tu atât că spiritul ei probabil că n-are putere să facă mai nimic. Vezi ce frecvență găsești ca să poți să o ducem undeva, bănuiesc. Că e mai bine așa. Consultă-te cu spiritele noastre și... A venit și al tău acolo și e, cum să spun, e ceva de genul, demonii respectiv spuneau că este locul lor de culcuș, că hrană nu mai au de păi unde dacă tot nu mai au hrană, hai să... Și la care spiritul meu a spus exact așa, dacă tot nu mai aveți hrană, puteți să plecați de aici. Sigur că da. Și au auzit că e vorba de sursă și... Ei nu o să reziste acolo. Da, și au plecat de aici ca și când își strâng așa ca tarafusele, cum ar veni niște pături care le avea așa pe mentalul. Să strângă toată energia, toate învelișurile, toate hainele, toate catrafusele și să plece ușurel, nu avem nimic cu ei, dar nu se mai poată sta acolo pentru că dacă Silvia o să ajungă la o frecvență înaltă, ei vor fi arși. Așa că să plece și să ștergem. Bine, o să se șteargă și urmele, o să se șteargă tot. Au plecat acum, am închis portalul după ei. Da. 4 în mentalul ei și 2 pe câmpuri, unul în față, unul în spate. De acolo și cu siguranță avea o mâncărime sau o amorțeală ciudată pe piept, pe picioare și pe spate. Bun. Ce facem acum? Urcăm în sursă da, sau ziceam să te uiți contractele? Da, ziceam să te uiți să vezi dacă mai are ceva agățat de ea, care n-au contracte și să ardem contractele, după aceea avorturi. Așa. Foarte multe avorturi îi percep. Mai exact, îi percep 6 în câmpuri. 4 băieți și 2 fete. Așa. Din viața asta, zici? Nu știu ar putea să fie amestecate, nu contează. Nu știu ce să spun. Asta ca cordoanele le percep vii. Doar ca informație, Amalia, că restul se rezolvă în sursă, da? Exact, dar, cum să spun, cordoanele îi le percep vii. Adică și dacă e să fie maxim de 2 vieți în spate. Da, dar ea n-a știut cum să facă în situația în care era cu mentalul, n-a știut cum să acționeze ca să curețe cordoanele. Hai să vedem pentru curiozitățile lor acum, să spun întrebările și că după aia, după ce vii din sursă, nu mai e. Le poți citi acum din câmpuri. Spiritul meu le-a deschis portal, iar spiritul tău s-a dus și i-a tăiat cordoanele. Așa, vrea să știe dacă acolo când l-a certat fratele ei a fost și viol sau doar bătaie? Și viol, și bătaie, și tortură. Dată și ca exemplu totodată, adică și umilință. I-a furat, deci să înțelege Elena acum de ce i s-au furat și banii și de ce s-a întâmplat toate astea, n-are rost să mai citesc subiectele. Nu s-au furat banii, aici este greșit, spune spiritul meu. Așa o fi spus ea. Așa a spus ea, ca să se scoată, să sune frumos. Banii nu-i aparțineau. În ghilimele nu-i aparțin. Banii erau a ei, dar înțelegerea fusese alta. A fost la ghicit la Londra la o femeie și a speriat-o ce s-a întâmplat, cine era femeia. E curioasă să știe dacă a fost de bine, de rău, dacă era
femeia aia. Îi percep ghicitoarea, îi percep gardianul, dar pentru suma care a plătit-o, ghicitoarea chiar, așa cum am văzut, i-a dat linia corectă, în sensul că acum femeia îmi spune, dacă continua pe linia care era îndreptată, deja se lua de droguri, deja ajungea la supradoză, deja murea. Deci, Iar linia asta alaltă a fost ceva de genul să se întoarcă acasă, săracă, dar curată. deci cât de cât i-a întins o mână de ajutor femeia. Corect, dar ea n-a apreciat pentru că ei nu i-a convenit chestia asta. I-a spus că acolo nu are nicio șansă, ba chiar dacă rămâne acolo va muri. Și va muri de supradoză. Dar ei nu i-a sunat bine deloc. Da, în situația ei. Speriat-o. Fetița, de ce a făcut fetița? De ce a trebuit să o crească mama? De ce... Fetița e foarte ridicată vibrațional, ce văd, și a crescut-o bunica, pentru că bunica are frecvența necesară frecvenției, iar mama e, cum să spun, e, hai să-ți dau un exemplu, e transgenerațional ăla, cu lecții grele pentru o asemenea frecvență. Mai vrea să știe ceva, are dreptul la pensie de boală aici, acolo unde este, ce șanse are să obțină această pensie? 43. Și zic 43 și îmi arată ceva de genul niște foi albe, deci ea n-are diagnostic concret pentru pensia respectivă sau pentru pensia pe care o vrea ea. Vrea să-și ceară iertare față de tatăl ei care este mort, pentru că l-a tratat cum l-a tratat când era la școală și nu l-a... Dar pentru că în sinea ei își dorea un tată bogat, își dorea un tată faimos, își dorea un tată frumos. Iar tatăl ei nu întrunea niciuna din caracteristicile acestea. Iar ea, oricum, comportamental are chestia asta. N-ai bani, nu ești bun pentru mine. Nu poți să mă ajuți cu ceva, nu ești bun pentru mine. Dar de ce a venit tatăl acesta în viața ei și chiar și mama, uite, vrea să știe de ce a venit în viața, de ce s-au întâlnit în viața asta? Au karmă. Din trecut. Au karmă din trecut, da. Le-a mai fost fată 2 vieți la rând, îmi arată aici, dar cum să spun, în 2 vieți la rând le-a luat toată agoniseala și a plecat cu ea. Tot ce a putut, tot ce aveau de valoare el. De la ei amândoi? Da, de la bani până la haine, până la oale. Tot ce a putut și a fost de valoare a luat și a plecat. Pentru o viață mai bună. Și nici nu s-a mai întors vreodată la ei. Păi uite că are punctul ăsta aici la final. Tata și bunicul sunt morți, bunica mea m-a dat în judecată pentru moștenire, eu fiind singura moștenitoare a tatălui meu. Vreau să-mi dea banii înapoi ca partea mea. Eu vreau parte de casă. Ce posibilități am să iau parte? Are o avaritate ieșită din comun. Șanse să ia parte are. În energetic că nu-i merită, nu-i merită. Dar are șanse, intervenind mama actuală, probabil. Da. Legal are șanse, spune spiritul. Deci legal va obține. Moral și energetic nu are dreptul, pentru că dacă ar fi deșteaptă să lase lucrurile așa, și-ar spăla, în ghilimele, foarte multă karmă, foarte multe greșeli din trecut și-ar spăla cu chestia asta. Bun, deci dacă ar avea un comportament de acceptare a situației în care este și să înceapă să-și îmbunătățească viața, lăsând trecutul în urmă? Nu, ne referim strict la cazul cu moștenirea. Doar la cazul cu moștenirea. Da, e ceva de genul, atâta timp cât tu i-ai dat cu piciorul tatălui tău, atâta timp cât tu n-ai vrut să-l vezi, atâta timp cât tu n-ai tras către el, atâta timp cât tu nu l-ai acceptat în viața ta, de ce după moarte vii să-și ceri drept? Păi uite, vrea să-și ceară iertare față de el pentru asta, ca să-și remedieze. Da, corect, dar nu este suficient, spune spiritul tău. Da. Vedem când vor veni la transgenerațional, să vedem ce se schimbă, dacă s-a schimbat ceva. Acum, hai să ne pregătim să mergem în sursă. Păi dacă mergem în sursă, trebuie să-i chemăm transgenerațional aici. Da? Da? Înainte. Da. Se curăță și asta, zice acolo. Da, tot, cordoane, tot. Contracte, tot. Hai să chemăm
și copilul, și partenerul, și părinții, și tot ce mai are, cu care să-și ceară iertare, să-și curețe cordoanele, să le transmitem informațiile necesare, inclusiv bunicii, tatăl decedat, să-și ceară iertare față de el, să curețe cordonul. E foarte supărat pe ea, nu supărat, dezamăgit. De ea. L-am auzit pe tatăl ei zicând că nu asta mi-am dorit de la ea. Nu așa mi-am dorit să crească. E ceva de genul, parcă telepatic îmi transmite, parcă s-aștepta să fie așa, dar totodată s-aștepta să se înșele în privința ei. Da, uite, hai să facem ceva, Amalia, pentru că ea își dorește foarte mult să-și ceară iertare de la el pentru ce a făcut, să-i spunem și motivele pentru care ea s-a comportat așa. Pentru că ea a avut o karmă grea, a avut un sac plin cu bagaj care a târnat mult în mentalul ei și n-avea cum să aibă alt comportament decât acesta. Și să-i arătăm informații despre viețile ei trecute, ca să înțeleagă de unde comportamentul e așa și să poată să accepte. Convingem. Nu acceptă iertare? Nu că nu acceptă iertarea, îi se par vorbe de prisos, l-am auzit că a spus. Îți vorbe de prisos, pentru că la cum te auzea pe tine că îi spui și eu îi deschideam imaginele, exact cum spui tu, ca să le vadă, el a zis că deja parcă o vedea ca un porcușor din ăsta sau ca o găină într-un lanț. Știi, că o ținea cineva într-un lanț, acoperită pe ochi, și a zis că nu e chiar așa cum credem noi. Mai ține și de firea noastră. Ține, dar a fost epuizată, a fost posedată, a fost creierul ei a fost deteriorat grav. Să se uite înainte să vadă ce era acolo și cine era și cum era și n-avea cum să reacționeze ea altfel. Dar bunicul ei ne dă un exemplu, ca și când dacă noi ne ducem la spital cu un picior rupt sau cu o fractură de craniu, asta nu ne dă și ok, suntem în dureri, dar în dureri din astea acute, asta nu ne dă dreptul să aruncăm cu ce ne merim în doctor și să-i jignim și să vorbim și să ne comportăm urât cu ei. Deci au o chestie din asta. Percep că bunul simț la ei e prioritar. Dacă știi să le spui bună ziua, mulțumesc, deja le intra la inimă la amândoi. Bun, am făcut ce am putut. Mai vedem după curățare ce se mai întâmplă în viața ei. Tatăl ei spune că prea puțin contează vorbele astea, iertarea asta, așa, la final, când n-a mai rămas nimic de făcut. Dacă într-adevăr vrea să se ierte ea, să schimbe ceva în bine în viața ei acum. Spune că mai degrabă iertarea ar trebui să-și ceară de la fata ei. Mai degrabă iertarea ar trebui să-și ceară de la ea, că s-a umilit și s-a jignit în ultimul hal. El, ceva de genul, și dacă vrea și dacă nu vrea, oricum o să o ierte și oricum prea multe nu mai sunt de făcut acum. Adică prea puțin contează iertarea dintre ei doi. Dar ea cât timp e aici, îmi transmite ceva de genul ca și când mai are ceva de schimb, mai poate să îndrepte lucrurile, atât față de copil cât și față de ea. De altfel, noi am mai întâlnit în sesiuni faptul că o persoană, atunci când se ocupă de ea și se străduiește să se îndrepte, să se corecteze, să-și repare comportamentul, sunt mulțumiți și strămoșii. Și arborele genealogic primește informația și sunt mulțumiți. Da, bunicul ei a spus chestia asta: atâta timp cât te respecti și te iubești pe tine și te porți cu demnitate cu tine, ne onorezi pe noi. Pentru că o parte din noi se află în tine. Da, și percep și ei asta și sunt mulțumiți. Foarte bine. Cam astea au fost întrebările. Hai să văd dacă mai e ceva. Așa. Bine.
Elena, mai e ceva ce mi-a scăpat din puncte? Nu, e bine așa. Bine, hai E să bine. mergem în sursă. Îți vine să crezi că se opune? Wow. Nu-mi vine. Pot să cred asta, pentru că... A, da? Pot să cred. Eu eram pregătită de orice din partea ei, pentru că era... Deci nu vrea să meargă în sursă, dar acceptă să deschidem o frecvență de la sursă foarte mică asupra ei. Deci nu, când am vrut să ia spiritul meu în brațe și să o urce, nu, a început să-l împingă, adică s-a opus, așa brusc, cu mâinile. Hai să ardem contractele, s-ar putea să fie influența contractelor, Amalia. Așa am zis, parcă am zis că ardem și contractele, da? Hai să chemăm toate entitățile, să vedem cine sunt măcar, să aflăm cine, ce și ce au lăsat, că bănuiesc că-s destui. Hai, toate contractele, toate entitățile, creăm focul purificator, ne pregătim și când număr până la 3, din dorința spiritului Silviei, să vină acum toate entitățile cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate. 1, 2, 3, toți în fața noastră. Iahve Lucifer primum, Anubis, Ra, mai e unul, da. Ăsta cu ochiul, mă, cum îi Păi zice? la el mă gândeam, cu ochiul, am vrut să întreb cu ochiul, Horus. Așa, mă, Horus. Așa, asta mi-a venit și mie, Horus. Da. Da. Toți au contracte pe prisosință, dezonoare, descumpătare, ostracitate. Noi am mai înțeles, am mai întâlnit, cuvântul ăsta, da. E un derivat mai acut de ostilitate, spune spiritul meu. De asta e așa, ostilă. Da. Da, exact așa scrie, ostracitate. Îngenunchiere, descumpătare iar, oboseală, îndepărtare, alungare, umilință, dispreț, dezgust, rușine, cum să-l traduc eu pe ăsta? Posesivitate. Ăsta era șters. Da, amprenta era destul de vizibilă. Nesăbuință, destructurare, întuneric, orbecăit, jignit, amăgit, jertfă, abandon, îndestulare, îndestulare. Și durere ultimul. Unele le-am recreat că erau șterse. Asta înseamnă că și le-a suferit, le-a trăit destul, suficient și nu le mai întâlnea? Câteodată da, asta înseamnă, dar câteodată e ca și când spune spiritul tău, în momentul când sunt șterse și rămân amprentate, asta înseamnă că conștientizarea lor a fost parțială. Și unele entități îl șterge de acolo după ce are alea 3 bife,
îl șterge de acolo, dar dacă conștientizarea a fost provizorie, după aceea e ceva de genul, ok, n-ai învățat, pac, ți-l reconturezi din nou, o iei de la capăt și până îl înveți ca lume. Sau mă gândesc eu acum, cel puțin așa mi-a venit, să le șteargă, cum am vrut să Pentru a fi înlocuite. Nu. Să le repete în mod intenționat, să-i le scoată ei din experiență, să le ia ei și pe ea să o determine să le repete din nou. Să le tot repete până când... Da, se mai întâmplă și... Da, se mai întâmplă și chestiile astea, spune spiritul tău, dar în cazul ei personal a fost ăsta care ți l-am spus, sau mai este chestia cu, cum a zis spiritul meu, să le înlocuiască, dar spune exact așa, zice, stai liniștită că în densitatea în care e, de exemplu, durerea de cele mai multe ori va fi înlocuită cu suferința. Da. Adică va fi cam tot pe acolo, știi? Dar îi schimbă punctul de experiență. Bun, dar câte vieți a avut ea, Maria? Se poate ce timp? 3, 9, 3. De unde a venit? Ultima oară după Sirius. Și cum a ajuns pe pământ? Voluntară. Deci era ok atunci, da? Parțial, spune spiritul tău, ok. La ce te referi? Adică suflet liber. Nu sunt liberi total nici pe acolo. În Sirius nu prea sunt, da. Sunt ierarhii și pe alte planete, doar că nu e densitatea noastră. Dar dacă te referi la faptul că ea a venit mai mult din orgoliu aici voluntară, bun, să demonstreze că poate. Deci de aici au agățat-o. Am înțeles. Și-au prins-o bine, da, că răzvrătiții ăștia sunt prinși bine rău. Ori, da, are proiecte mari și nu sunt lăsați, cei de pe Pleiade și așa, ori sunt... Sirius. Da, ori ăștia de pe Sirius care sunt mai orgolioși, da. Bun, am înțeles. Hai să... Păi cam astea au fost întrebările, hai să mergem. Le arde. Să ardă tot. Și acum să vedem dacă este de acord. Vrei să auzi? Ce zici? Nu. Okay. Nici acum? Nu. Și am putea să-i mai facem. În care orgoliu ăla în ea, știi? Păi vrea să-și scoată orgoliul să vadă cum este, vrea să-și scoată fricile, vrea să-și scoată, nu știu, ce mai are, emoțiile destructive care o țin pe loc. Știe cum să le scoată? Vrea să se simtă mai bine? Bun. Nu. Nu vrea să fie fericită? Stai. Exact așa zice. Adică tu zici o chestie, dar ea imediat nu. Dacă noi am venit acolo, nu-i facem treaba. Păi noi facem treaba, o ducem în sursă. Cine mai are ocazia? Cu cine mai are ocazia să meargă în sursă, să vadă ce cald și bine e acolo, ce frumos și ce fericită o să fie? O să fie într-o stare cum era ea înainte, în care era întreagă, fericită. E frică de... Nu judecă nimeni. Nu, e frică de frecvența respectivă. Și nu. S-a obișnuit cu frecvențe joase. Da, i-am spus să stea liniștită, că nu o duc la sursa, duc sursa la ea, ca să fie fericită și mulțumită. Păi dacă nu vrea, nu știu ce să zic. Las pe mine, stai așa. Prima dată, spiritul ei a cerut să-l curăț pe el, știi? Și am activat-o pe el. Faza e că în momentul în care vede că se luminează el și că se expandează în lumină și în energie, la ea percep că se acutizează invidia. Știi? În loc să se bucure și să facă și ea la fel, să ia exemplu. I-am zis să stea liniștită că vine și rândul ei.
acum s-a terminat de curățat spiritul ei, îl percep foarte trist, foarte trist, Cât am durat. dar foarte recunoscător. Și acum o așez pe ea în centru, să activez frecvență peste ea și ceea ce observ la ea e că se simte puțin deranjată că o mișcă, adică ceva de genul era ok să o activez acolo în locul în care era ea, să nu o mai deplasez, știi? Are o superioritate ciudățică. Dacă așa a venit de acolo, de pe Sirius, și-a păstrat. Acum am început să o activez. Și să știi că percep că îi provoacă disconfort. Nu spune din orgoliu, dar îi simt durere. E o durere din aia, strânge din dinți, știi? I-am spus că nu o să dureze mult, că o să fie ok, dar Dar e o transformare în bine și o să se bucure la final. deci simt atâta disconfort încât îi curg lacrimile pe obraz. Păi, și dacă făcea o operație pe undeva pe zonă, în fizic, Oricum percep că prin chakra coroană a început să intre frecvența respectivă și percep că îi pică jos foarte, foarte multe tăblițe, foarte multe piulițe, foarte multe șurubele, de-astea cum îi spune, ca un fel de ațe. Ațele astea, spune spiritul, că sunt programe. Pică jos și se duc în focul purificator, știi? E ca și când le absoarbe. Acum a trecut de gât, inclusiv centrii, percep că îi reface. E și luată, cum să spun, e luată în plin cu frecvența, nu e curățată înainte ca să mai degajăm, dar cam totul e pietrificat pe ea, adică dacă te-ai apucat pe ea, poate cu dalta și cu ciocanul, că altfel... și dura o oră, Amalia, cred că. Mai Încă mult. o oră sau mai mult. Da. Păi da. Adică percep că, uite, de exemplu, când a ajuns aici în capul pieptului, atât de iată, era energia pe ea, încât îi crapă ca cimentul ăla, ai văzut pe perete, așa. Da, da, da. Deci, în mod normal, chestiile astea, cineva care a făcut conștientizări ar simți din plin în fizic acum, știi? Sunt atâtea vieți în care s-au Da. întărit Și asta. ies, văd, și sigilii, și, da, cum să spun, ies foarte multe cu energia asta pietrificată și imediat le absorbe focul, știi? Adică cum să spun, nu prea am timp să le descifrez pe fiecare în parte. Da. Și totodată, cum să spun, percep și paraziții astral, că erau prinși pe interior, dar de energia asta, știi? Adică în momentul când iese, oricum, frecvența asta curăță de la interior către exterior. Atât pe față cât și pe spate. Adică e asigurată. Cu siguranță avea probleme de spate pentru că îi percep coloana vertebrală puțin strâmbă, parcă și puțină cocoașe. Îi percep potentă. Nervul vaghiar afectat și ăsta. Lariniche a ajuns acum. Nisip larinichi, după ce a scos implanturi, la fel îi scoate foarte multe programe, văd și de aici. Și amprente de hibridizare văd că îi scoate. Acum din ficat, cum coboară frecvența asta și degajează, percep așa ca pumnii de vată de zahăr, dar întărit așa, furia, ura, mânia, resentimentele, minciuna, trădarea, dezgustul. Orgoliul, încăpățânarea. Da, le mai scoate acum din zona rinichilor din spate, din coccis. De acolo îi dădea zvâc, am înțeles de la spiritul meu. Și foarte mulți șerpi după picioare îi scoate.
șerpi lipiți de energia aia, știi? De cimentul ăla energetic, să spun. Acum a ajuns la glezne. Și la călcâie. I-am mai scos ca un fel de brățări de fier de la picioare. Sclavie. L-am auzit pe spiritul tău. Și acum percep că îi coboară jos cu împământarea. Și calculatorul central a deconectat-o și sursa falsă a deconectat-o. Acum i-a făcut și împământarea și percep când se ridică frecvența asta de la sursă, percep că îi mai spală sinapsa stângă. Memoria ei a descoperit-o, a ajuns la ea? Ce? Dacă o cauți pe unde? Memoriile ei. Este în ADN, dar nu prea. Cred că e prea recent pentru ea ca să dezvăluie. Este și prea recent pentru ea. Și ce crezi? I-a curățat, deci a curățat-o, eu aș zice garantat 100% e curățată, e fresh acum. Dar în schimb, asta vorbeam cu spiritul meu și cu spiritul tău, știi că noi ne dăm cu părerea în timp ce lucrează frecvențele. Uitându-ne la sinapsa dreaptă și la sinapsa stângă, încă se percepe o diferență de culori, adică dreapta e rozaliu ăla pal, frumos, ok, normal, asta alaltă e rozaliu ăla mai albicios. La care spiritul tău a zis că e ok, în zilele de metabolizare ar trebui să se egalizeze culoarea și să se egalizeze și corespondența dintre ele două. Ar fi bine să-și dea voie și să permită. L-am auzit pe spiritul meu că a zis chestia asta. Dar, cum să spun, deși e curățată, deși i-am pus o oglindă în față să se vadă cât e de curată, cât e de frumoasă, cât e de slabă acum, ca și siluetă, ca și păr, ca și tot, și parcă, cum să spun, nu-i citim recunoștință pe față. Mai degrabă puțină indignare, la care spiritul tău s-a dus și a propus, vrei să scoatem nemulțumirea, să o căutăm mai profund în celulele tale, să scoatem nemulțumirea, și a zis un da din ăla așa și o scoate din stomac. Dar e prima oară când e prima oară când ți-am auzit spiritul că în mod normal pe astfel de persoane ar trebui să lucrăm pe măsura răspunsurilor și a cerințelor. Spiritul tău nu e, ți-am zis, spiritul tău are o seriozitate mai aparte. Ți-am zis, are seriozitatea aia, cum să spun eu, înțeleaptă, bătrânească îmi vine să zic, adică nu prea glumește, el dă lecții din astea așa foarte foarte ok, nu e categoric, este doar serios, da, nu e ferm, are o seriozitate cam, cum să spun, cam ca un bătrânel din ăla alb care îți povestește o poveste, dar se asigură că o înțelegi, știi? Adică nu țipă, nu așa. Are o înțelepciune aparte, da. Corect. Și e prima oară când îl văd,
hai să zicem, nemulțumit de nerecunoștința ei. Și l-a supărat un pic atitudinea ei. De-a zis așa. El spune că nu l-a supărat, doar că, într-adevăr, ajunge la concluzia, cu cât înaintează în acest matrix, ajunge la concluzia că, într-adevăr, unele suflete, oricât ne-am dorit noi, nu sunt pregătite de o schimbare. Păi dacă era să-i facem noi Silviei, cred că îi trebuia vreo 4-5 ședințe ca să o curățăm, să-i radem tot. Nu, a zis, nu. Spiritul meu a zis că n-ar fi permis una ca asta, la care și spiritul tău a dat de acord. Adică a spus exact așa, trebuie să înțelegeți că sunt unele suflete pe care va trebui să le refuzați. Adică aici, dacă spiritele al meu și al tău n-ar fi făcut nimic, și spun eu că spiritele au lucrat pentru spiritul ei, nu pentru ea. Deci aici a fost pentru spiritul ei, mai puțin pentru ea. Și pentru spiritul mamei, nu? Că și ea se străduiește să... Da, dar deja nu e spiritul mamei mai are puțin și intră mai mult decât trebuie în Salvator, pentru că a început să-i placă să își vadă părțile fizice, familiare foarte bine. Înțelegi? Adică tot spiritul mamei ne-a chemat, dar ne-a chemat pentru spiritul ei, nu pentru ea ca parte sufletească. Bun. Atenție, mama, atunci, ca să nu intre prea mult în Salvator. De acum, dar nu știu, că și mă pun în situația ei, că nici și eu m-aș băga până cât aș putea ca să-mi salvez copilul. Da, dar nu e mama aici, este spiritul mamei. Da. Deci nu e mama. Da. Spiritul mama vorbește. O face la imboldul spiritului. Acum trece la curățarea casei. Așa, a camerei ei. De fapt. Da. Camera ei. Închide 2 portale. S-a încercat și curățare radiestezică, dar nu. N-a mers. Dar ce era acolo? Sunt șanse să-și întregăieze suflet, spirit, minte vreodată? Vreodată, da, depinde de partea ei subliminală. Vreodată, da, acum nu. Da, bănuiesc că nu acum. Robinetul abundenței cum arată? Știi care are robinet al abundenței? De ruginit, de nefolosit. De câte vieți o fie ruginut, da. Spiritul tău. Adică ea capacitate de muncă are. Ea capacitate de schimbare are. Ea capacitate de comportament bun în ADN-ul ei activat acum are. Adică, cum să spun, per total, în momentul ăsta este aptă din toate punctele de vedere, adică tot ce vrei tu, claritate emoțională, vindecare mentală, toate sunt bifate, mi le arată spiritul tău aici. Deci toate sunt bifate. Deci ea acum trebuie doar să vrea, să-și dorească schimbarea. Mă gândesc cum să facem cu memoria ei, să o scoatem puțin la suprafață, să-și activeze prima ei memorie când a venit pe pământ. Să o determinăm un pic să-și privească Aia nu merge și nici nu ni se permite să o activăm. Nu merge, gata. În sensul că dacă ea și-ar aminti de ce a venit pe pământ, din start s-ar cam termina jocul. Ar fi o conștientizare prea mare. Ei spune spiritul tău că trebuie să... ea are memoria activată acum pentru momentul de față. Ok. Pentru schimbarea de față. La fel i-a zis, acum nu mai are scuze, care contracte, care entități, care balauri, care țânțari, care muște, care de toate. Ea acum e aptă, ea doar trebuie să vrea schimbarea. Să o facă, nu să o vrea, să o facă, să o accepte. Să-și folosească memoria din stadiul actual și e suficient, zici. Corect. Asta spune spiritul tău. Bun. Și al meu e de acord cu el.
Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 83%, Conștientizare? 53%, E bine, a trecut de 50. Metabolizare câte zile? 17%. Bine. Mai e ceva de făcut pentru ea? Cum arată? Depus la... Spiritul meu a zis depus la muncă, spiritul tău a zis depus la experimentat, dar în modul plăcut și normal. Mai ai întrebări, Elena, pentru ea? Nu, Rămâi e acolo. bine așa. Bine. Opresc înregistrarea și mai avem pe urmă un pic de vorbit. Uh-huh.